Salutare, dragilor! Bine ați revenit la mine în bucătărie. Astăzi vreau să vă prezint un super preparat, extrem de ușor de făcut, delicios, rapid, cu creveți. Vreau să vă arăt întâi de ce ingrediente avem nevoie și apoi trecem la treabă. În primul rând, am aici pregătită o farfurie care conține așa: creveții decorticați, morcov julien, ardei gras roșu la fel, pastă curry thailandeză, ghimbir, usturoi și ceapă verde tăiată rondele. De asemenea, mai am aici niște frunze de cafir, care sunt extrem de aromate și dau o aromă super plăcută. Aș fi folosit și lemongrass, dar știu că pasta curry are deja lemongrass în compoziție, așa că nu mai este necesar. Ce mai avem? Apoi voi folosi pentru prăjit uleiul de cocos de la Marina. E un ulei aromat foarte, foarte bun. Vom mai avea nevoie de lapte de cocos, 1-2 linguri de sos tomat, sare, piper și frunze de coriandru. Punem în tigaie aproximativ 2 linguri de ulei de cocos. Mie îmi place să folosesc wokul, deci voi puteți să folosiți ce tigaie doriți, dar eu prefer wokul. Așa. Acum punem în wok ceapa, usturoiul, ghimbirul și pasta curry. Am folosit o pastă specială pentru creveți fructe de mare pește. Solim la foc iute. Nu lăsăm să se ardă usturoiul, deci învârtim des, constant de fapt. Punem și creveții, morcovii și ardeiul roșu gras. Adăugăm sosul tomat, cam 2 linguri. Puțină sare. Laptele de cocos și frunzele de cafir. Și mai lăsăm cam 2 minute. Cam așa arată după 3 minute. Este perfect, după cum se vede. Închid focul și la final presar câteva frunze de coriandru. Curry-ul nostru este gata. E un curry extrem de rapid, extrem de gustos, cu puține ingrediente, care poate fi servit, așa cum am făcut și eu aici, cu un orez pe fiert, pe care l-am fiert doar 10 minute și pe care l-am amestecat cu curry, cu pudră curry și sare. Vă arăt ce orez am folosit de la această firmă, Panzani. Orez cu bob lung, se fierbe repede, nu necesită mult timp.
Acestea fiind spuse, vă aștept la mine în bucătărie, la următoarea rețetă și revin la final și cu prezentarea. V-am pupat!